de la... Băieți, am luat strike și nu mai pot, nu mai revin, băieți, nu mai... O muncă distrusă așa, chiar nu mai pot să revin, frate, pentru un singur report, toți copiii să-mi distrugă mie munca și să-mi ia așa toată pâinea de la gură, pur și simplu. Am ajutat așa de multă lume și acum deci nu mai pot, nu-mi vine să cred, că am luat. Mi-au apărut și cururi și țâțe și atâtea căcaturi pe live și n-am luat strike și iau acum pe un căcat de nimica. Deci absolut nimica și chestia e că la mine canalul se baza pe live-uri. Am avut 30.000 de persoane pe live acum o lună sau 2 săptămâni. Nu mai pot să cred, nu pot să cred. Cred că e un coșmar asta. Nu, pur și simplu, nu mă prefac. Chiar nu mai pot, frate. Nu mai pot, nu mai am cuvinte, nu mai nimic. Dacă nu se rezolvă cu chestia asta, mă jur că nu o să mai fac YouTube și mă las și mă bag pula și nu mai... Era pe canal, mi-a spus că nu știu ce am făcut pe live. Asta e reload. Strike-ul e aici. Afișează detalii, avertisment. Facem Caterinca Mare, căutăm iubită pe Omegle, jucăm Ouija, Deep Web, încălcarea privind conținutul dăunător sau periculos YouTube. În aprilie. Fai de capul meu, Doamne! Asta e sfârșitul, cel care mi-a dat strike sper să moară în cancer.